Toată lumea, bine v-am găsit la un episod de Nitro Nation. N-am mai jucat de mult timp Nitro Nation. Stați un pic. Așa. Îmi place jocul ăsta. Bine, n-am început să îl uitați, what the fuck. Uitați mașina. Nu mi se pare că este cine știe ce. Bine, un muscle. Mai am un Infinity Group. Și un Alfa Romeo. 6 valve. Eu tot pe asta o folosesc. Ok. Ia să vedem noi ce putem să facem. Race Street. Hai. Nu știu cât o face să-l filmez, dar nu. Măcar nu mi se lăguiește atât de telefonul. Cred că știți jocul unii. Da, cred că v-ați dat seama. Practic trebuie să pornesc la perfecțiune. Eu m-am făcut eu tuning din mașinii astea. Sunt într-o echipă destul de bună. Deci stați să vă zic o chestie. Mașina asta la început pe care o am avea 3 viteze, nu avea 5. Și a fost fucked up, dude. Ok. Că suntem prieteni și vă cunosc. O să băgăm un underground tournament. Deci, confirm. Deci ce mașină pot să bag? A, bun. Hai să o luăm prima pe asta. Uite pe asta. Oare câștigă? Adică, da, clar câștigăm cu mașina asta. Dar ce mașină am băgat? Cel care era greu că am băgat pe online și mai și filmez. Mamă, frate! Adică e prima oară că fac turneul ăsta. Și pierd, wow, nice. Next. Ok, deci ia să vedem noi. Uite, băieții de pe online sunt buni, adică fuck this road laser. Ok, de ce poți să pui să nu... Da, ca să și întâmplă. Nu mai trebuie să... A fost easy. Ce-am bătut? Ok. Păi, încă o cursă. Nu știu la ce. Uitați aici. Pe o milă
ne băgăm și facem cu un frate. Asta va fi ultima cursă. Deci da, bă, un pic de prietenie. Am filmat 5 minute, am filmat foarte mult după mine. Da. Bine. Ok. Nu mai are ce să mai facă. Deci, când văd motorul la masă, îi iubesc masă. Bine, motorul și cum se aude, cum poți să faci capota. Trebuie să vii praf. Mamă, frate. Ia să ne uităm la staturi. Deci am băgat nitro. Deci îi dăm like. Mamă, câte like-uri are ăsta, frate. Cine-i bossul? Top rank, top lines, mamă. E bossul. Bă, așa zic și eu, boss. Îi dăm aici. În episodul, vreau să lăsați în comentarii ce să ne jucăm în episodul următor. Ca să știu și eu. Ok. Case Clicker, Vlogger Go Viral, Traffic Racer și da. Ok, vom să-l dau.